Ia du-te și enervează. Dă-o ca. Dă-o încoace. Dă-o încoace. Dă-o încoace. Hai că te iau acasă. Te iau acasă. Du-te acasă. Hai acasă. Du-te acasă. Du-te acasă. Ah! Ce m-a curentat. Dă drumul. Dă-mă drumul. Lasă Floare jos și el în brațe. Enervează. Lasă să te muște de față. Păi de ce? Lasă-l vadă ca să te filmezi aici. Tu Să te... filmezi? să te Doamne ferește! Bagă-te cu fața în gura lui. Hai fată, că mama iubește. Dă-i. Au, mă, doamne, au, mă, doamne. Hai că mergem acasă, hai acasă, chiară, hai acasă, chiară, mică. Gata, hai.